Bun găsit, dragii mei! Astăzi am pentru voi o rețetă cu pește. Știm bine că peștele este și gustos și sănătos, așa că rețeta de astăzi de păstrăv somonat servit întreg pe platou este ideală pentru un prânz în familie sau pentru o masă cu musafiri. Are o culoare frumoasă, are o textură plăcută, e foarte gustos. Haideți să vedem cum se face. Avem aici lista ingredientelor. Bineînțeles că o puteți citi mai ușor la descrierea videoclipului. Din cantitățile specificate aici, rezultă cam 4 porții generoase de pește cu legume alături. Firește, dacă vreți să faceți și o garnitură de cartofi sau de orez, e cu atât mai bine. Câteva cuvinte despre păstrăvul somonat. Contrar a ceea ce am putea crede după denumire, nu este deloc o încrucișare între păstrăv și somon, ci este un păstrăv curcubeu, un păstrăv obișnuit pe care îl vedem în păstrăvării, dar care are parte de o hrană deosebită bogată în beta-caroten, ceea ce face ca culoarea cărnii să fie ușor portocalie, asemănătoare cu somonul. Dar hrana aceasta deosebită conferă și o textură deosebită cărnii și un gust dulceag foarte, foarte plăcut. Îl găsim în pescării, întreg, se poate viscera la cerere, nu e nicio problemă și nici foarte scump nu este. Ce avem de făcut odată ajungi cu peștele curățat acasă este să îl crestăm cu un cuțit pe ambele părți. Apoi ne ocupăm puțin de legume. Eu am folosit morcov pe care l-am tăiat rondele, am folosit o ceapă roșie pentru că are gust mai blând decât ceapa galbenă, ardei gras am folosit și verde și roșu pentru că știți că au și gust diferit și e bine să avem în tavă mai multe culori ca să pară garnitura mai apetisantă. Și pentru aciditate câteva roșii pe care le-am tăiat în două. Pe cele care erau mai mici, am avut și câteva rojișeri, le-am lăsat întregi. Ca la orice pește ne trebuie și lămâie, o tăiem felii. Puteți să folosiți și alte legume, de exemplu puteți să adăugați și felii de dovlecei, cuburi de țelină, felii de păstârnac. Alegem o tavă potrivită ca mărime în care să ne încapă peștele întreg și o ungem cu ulei. Presărăm peștele cu sare și cu piper, atât la exterior, pe ambele părți, cât și la interior. Punem în interior câțiva căței de usturoi, câteva felii de ceapă roșie, lămâie și mărar proaspăt. Adică punem exact acele ingrediente care să aromatizeze peștele din interior. De jur împrejur punem legumele cât mai amestecate, cât mai diversificate. Și, nu uităm, punem și câteva felii de lămâie. Presărăm sare și piper și peste legume și încă puțin ulei de măsline prelins peste tot și peste legume, dar și peste pește ca să nu se usuce în cuptor. Și aproape că am terminat toată treaba, cred că nu ne ia mai mult de 10-15 minute până ajungem să băgăm tava la cuptor. Cuptorul să fie preîncălzit la 200 de grade cu căldură sus și jos pentru 15 minute. După 15 minute, ca să se rumenească, am dat drumul și la funcția grill și am mai lăsat peștele acolo încă 15 minute. Cât timp stă peștele în cuptor, ne ocupăm de sosul de unt. Eu am avut niște usturoi verde, dar puteți să folosiți și usturoi uscat. Tocat mărunt. Punem untul într-o crăticioară. Păstrăvul somonat nu e deloc un pește gras, așa că un pic de sos cu unt îi prinde numai bine. Peste unt punem usturoiul, verde sau uscat, nu contează. Și tot în crăticioară punem un pic de vin alb. Mergem cu crăticioara pe plită la foc mic și amestecăm din când în când până când se topește untul.
asezonăm cu sare, piper și punem aici un pic de mărar proaspăt. Sosul este gata, mergem acum să scoatem peștele din cuptor. Uitați cât de frumos arată! Îl stropim așa în tavă cu un pic de sos de unt și păstrăm sos și pentru servit la masă. E un platou spectaculos care va face bucuria întregii mese. Vă promit că pe cât e de ușor de pregătit, pe atât este de gustos peștele acesta. Sper să încercați rețeta, vă doresc poftă bună și vă aștept curând cu o nouă rețetă. Numai bine, dragilor!